Familia Sorițel si lacul libelulelor de cazu va Mura. E o vară călduroasă, printre ramurile copaților. Razele soarelui tremură ustor. După prânz, să mergem să ne zucăm pe lacul libelulelor, spune Brăduț. Aveți scris, dragii mei, și să vă întoarce cu bine, spune mama. Ce bine se simte ghiocel pe umerii lui Brăduț. Greierii asurzitori. O libelulă cu aripi negre a poposit pe frunze. Se aude susurul apei. Să trecem puntea. Priviți! o libelulă uriasă cu inele aurii. Zboară deasupra lacului, se repede dă din aripi. Mergem pe malul unui râu mare, a plouat mult și apa râului a crescut. Râul e locul unde s-au născut libelulele, licuriții și broscuțele. Am ajuns la lac o să vâslim pe plute făcute din crenți. Priviți! E plin de libelule aurisii albastre. Merisor, codruț, Brânduța și petruța se urcă toți patru pe o plută. Panseluțele de apă au înflorit deasupra noastră zboară libelulele turcoaz uite o libelulă rosie buzor muguri să nu cădeți în apă strigă zânziana vai o să pârlă la muscat pe muguri de coadă au dă-mi drumul strigă mugur. o libelulă bătrân și un cărăbus au venit să se uite. Pic, pic, pic! Libelula cu coadă albă face ouă. Ouăle mici desenează pe luțul apei cercuri, cercuri. Pliosc! Broasca cu pete negre a sărit brusc. Dar, libelula cu coadă albă a scăpat ca prin urechile acului. Speriat, scorpionul de apă dulce s-a ascuns sub apă. Priviți cum stau libelulele vărgate! Câte una pe vârful fiecărui fir de iarbă. Apa lacului se. Untu este usor, libelulele se leagănă odată cu iarba. Plantele din lac sunt bune ca tobogan. Pliosc! Dragă libelulă, opreste-te, aici pe dețetul meu strigă romanița. Norii albi și cerul albastru se oglindesc pe nuțul apei. Bunica și bunicul au venit să ne vadă. Ia priviți cum ne zucăm cu libelulele. Soarele apune, iar grăierii de seară au început să zumzăie. Ne întoarcem acasă împreună cu libelulele rosii. Ce frumos ne-ar zucat la lac! Erau foarte multe libelule! Am văzut și broscuțe să și cărăbuzi. Mamă, tată, data viitoare veniți și voi, nu-i așa?